Agricultura, afacere de familie. În urmă cu 6 ani, o familie din Bălăurești s-a gândit să pună bazele unei afaceri în agricultură. A investit 100.000 de lei și și-a ridicat o seră chiar în grădina casei unde locuiesc. Ideea a fost construită în 2010. A fost un proiect pește-paset care băietul l-a câștigat. Cultivăm un an roșii, un an ardei, un an castraveți. Familia încă nu și-a amortizat investiția, dar este mulțumită de faptul că afacerea s-a dezvoltat, iar la poartă bat din ce în ce mai mulți cumpărători care vor legume proaspete. Piața de desfacere este piața regională și locală și în sat. După suprafața care o avem, o dovedim și o realizăm la piața care o avem. Membrii familiei antreprenorului acordă un suport considerabil la desfășurarea afacerii. Mai mult eu cu soțul muncim. Când mai este nevoie, mai luăm câte o femeie așa la lucru. Dar mai mult noi în doi lucrăm. Pentru a avea o producție bogată, bărbatul a făcut și cercetări. Așa a reușit să cultive roșii pe verticală. Deși nu a obținut profit foarte mare, legumicultorul este mulțumit. Tehnologia intensivă aplicată de Ion Buza este orientată pe sporirea recoltei de tomate la o unitate de suprafață. Noi pe săptămână acum putem recolta în jur la 700-800 kg de roșii, dar nu e destul pentru a pleca peste hotare. Pentru a pleca peste hotare trebuie măcar minimum de o mașină, 2,5-3 tone. Câteodată e mai ușor să o crești decât să o realizezi. Nu prea este piața așa de desfacere ca să nu este protejat. Nu suntem protejați. Care creștem producția, nu-i protejat și nu-i ajutat de stat. Experții în domeniu sunt de părere că agricultorii au nevoie de mai multă susținere din partea statului. Ca atare, toți producătorii, fie mari, mici, mijlocii, au nevoie de susținere financiară. Dar având în vedere că producătorii mari au un volum mai mare de producere, au careva contracte de comercializare, au prioritate, să zicem așa. Cu toate că nu neg faptul că și ei trebuie subvenționați. Dar anume cei mici și mijlocii sunt într-o situație dezastru. Deci, pur și simplu, pentru a începe o afacere în agricultură, la început trebuie un sprijin financiar, trebuie niște investiții oarecare. Și când omul nu dispune de aceste finanțe, vreau să zic că clar că nu poate începe afacerea. Da, statul ar trebui să finanțeze inițierea unor afaceri, să susțină producătorii, ca, cum spune, să se așeze pe picioare și după aceea să fie respectiv și statul ar să primească, vreau să zic, impozitele necesare care trebuie, vreau să zic, din partea producătorilor. Succesul micii afaceri obținut la scurt timp de activitate îi permite lui Ion Buza să vadă cu optimism viitorul și să-și facă planuri de extindere.